așa. Nouă metri, 9, da. Hai la pata, iese. Foarte tare. Pentru operează, să ne uităm să n-aibă fracturi. Eu zic că s-aude. Aici am trecut. Trecere nu este. Nu, hai la policlinică, nu mergea la comunitate. În momentul în care s-a întâmplat accidentul, am fost aici. Da, și ce ați văzut? La față. Deci, doamna care era și cu celălalt erau pe trecerea, pe dunga continuă și așteptau acolo să treacă mașinile. A venit o mașină, un microbuz care a oprit și a făcut semn să treacă. Între timp ce a făcut semn să treacă, mașina roșie a trecut pe lângă. Și bineînțeles, doamna a început să fugă, o vrea să fugă. În momentul când a fugit exact în fața mașinii. Și domnul a fost cu un pas mai în spate și a luat-o pe capotă și a